Vă salut, dragi pariori! Iată-ne din nou la o nouă zi de pariere și, bineînțeles, o nouă zi profitabilă. Nu? Și e bine așa să nu am de a vă prezenta balanță pe minus. O să vă prezint și astăzi balanța pe plus și pariurile care mi-au dus un nou profit. Da, în continuare vreau să le mulțumesc celor care s-au abonat, celor care vizionează ceea ce fac și încă o dată vă spun că îmi dă curaj de a merge mai departe pe acest proiect. Aș vrea să încep prin a vorbi un pic de surprize, da? De meciurile cele mai ușoare, fie că e vorba din tenis, fie că e vorba din fotbal. Și aici aș vrea să vă dau un exemplu ce s-a întâmplat ieri, n-am apucat să vorbim, dar ieri în tenis a avut loc o surpriză destul de mare pe care am reușit să o evit. Inițial, da, cota era de 1,04, da? Deci o cotă de 1,04 care în tenis, din scurta mea experiență, cam destul de puțin se întâmplă să pierzi pe cota respectivă. Și aici este vorba la turneul masculin de la Doha, unde Jannik Sinner, numărul 2 ATP, a luat bătaie cred că de la un ceh, dacă nu mă înșel. Da, știu că am și vrut să joc pe meciul respectiv, dar m-am răzgândit în ultimul moment pentru că am vrut să fie pe bilet decât un singur meci. Da, se întâmplă, vedeți, ca o cotă de 1,04 să fie pierzătoare, cu toate că tu în mintea ta crezi că este sigură. Da, recunosc că poate dacă conjunctura era alta, mie mi s-a părut un meci extrem de sigur, dar și exista posibilitatea să fi pus o sumă mare pe acel meci. Dar încă o dată se dovedește că pariurile niciodată nu sunt sigure și tot timpul au o doză o doză destul de mare de a pierde, de a fi pierzătoare. Dar depinde foarte mult de inspirația ta, depinde foarte mult bineînțeles, de noroc și de mulți factori care duc la astfel de lucruri. Da, țineam mult să vă explic chestia asta. De exemplu, și acum există, dacă ne uităm, există în fotbal o surpriză. În momentul de față, Brest cu Olympique Marseille este 2-0, da? Mă uitam și pe rețelele de socializare. Sunt anumite persoane care, da, și uitați că aici vreau să mai bat un pin monedă, sunt anumite persoane care vin și vă dau tot felul de pronosticuri, tot felul de meciuri, variante. Sfatul meu este pe cât posibil să jucați
Și am mai spus lucrul ăsta, exact ceea ce voi gândiți. Da? Nu vă lăsați influențați de ceea ce se întâmplă pe rețelele de socializare, pentru că și acelea au un scop de a vizualiza anumite lucruri, de a vă înscrie la canalele lor și așa mai departe. Da, uitați-vă, dar analiza și ultimul cuvânt trebuie să fie tot al vostru. Nu vă lăsați influențați, pentru că după aceea, dacă, Doamne ferește, sunt pierzătoare, cum de altfel se întâmplă ieri pe goluri, că am și comentat băiatului respectiv, se găsise la pauză să ia că se dau nu știu câte goluri și nu, a pierdut două, a venit cu două meciuri, ambele pierzătoare la un singur gol. Așa că eu spun că dacă vă luați după anumite pronosticuri care sunt prezente pe rețelele de socializare, pierdeți, vă căiți destul de mult, adică părerea de rău este destul de mare. Așa măcar știi că pierzi pe ce gândești tu. Asta vreau să fie paranteza în video de astăzi, până a vă prezenta. Da, vedeți în continuare Brest Olympique Marseille 2-0. Dar haideți să vă arăt ce am jucat astăzi, pentru că, ce să vedeți, v-am explicat și ieri, eu am o prietenă bună, da? Foarte bună, care atunci când mi-e un pic rău, mă bazez tot timpul pe ea. Și în tenis, da? O să vedeți acum ce ispravă a mai făcut prietena mea, Peg. Da? V-am spus că o cheamă Peg. Fiind vineri, oferta de pariere destul de mică, n-am făcut multe pariuri. Am început ziua pariind contra echipei României din tenis, da? Jacqueline Cristian cu Gabriela Ruse au jucat la dublu în același turneu de la Doha. Scuze, nu este vorba de Doha, este vorba de Dubai. Le-am încurcat. Doha a fost săptămâna trecută. Deci este vorba de turneul de la Dubai. Ele au jucat în semifinală cu Laura Siegemund. Știți că vă spuneam eu că o jucătoare foarte bună de dublu a făcut pereche cu Zvonareva. Din păcate pentru cuplul românesc a luat bătaie, din fericire pentru mine, pariul a fost câștigător și anume a avut cotă de 1,28 cu o miză de 100 de roni, mi-a adus un câștig de 28 de roni. Asta este, se întâmplă, mai pariem și împotriva no, haideți să nu mai spun împotriva României, împotriva jucătoarelor din România. Acum, să știți că ele nu întâmplător au ajuns în semifinale la Dubai. Ușor se leagă în tenis, la dublu, trebuie să ai anumite meciuri jucate împreună, să te cunoști și ele ușor se leagă o anumită înțelegere și eu sunt convins că vor mai juca împreună și vor câștiga turnee în formula asta. Dar asta ne va demonstra meciurile viitoare. Ok, am trecut la fotbal și bineînțeles, trecând la fotbal, am văzut roșu în fața ochilor. Am făcut un pariu pierzător.
meciuri din campionatul României, Oțelul Galați, UTA Arad. M-a mâncat pe mine undeva ca la începutul meciului să iau 1x la pauză. Din nefericire pentru mine, acest pariu a ieșit pierzător, pentru că, ce să vedeți, la pauză UTA a condus cu 2-1, într-un final, meciul terminându-se 2-2. Dar bineînțeles că prietena mea, Jessica Pegula, m-a salvat din nou. Da, este foarte important să ai între ghilimele prieteni în sportul ăsta de zi cu zi. Ce s-a întâmplat? Jessica Pegula a început extrem de prost meciul cu Amanda Anisimova și ea o jucătoare foarte bună de tenis. A pierdut primul set, cred că 6-1, dacă nu mă înșel. L-a câștigat pe al doilea. Bineînțeles că am simțit-o din nou că în al treilea set va fi mai bună decât Anisimova, pentru că și Anisimova a avut ieri un meci extrem de complicat în 3 seturi, o bătălie destul de crâncenă. Și în momentul în care am văzut că meciul se duce în al treilea set, am avut curaj să pariez, și anume am avut o cotă de 1,50, am pus o miză de 250 de lei și am câștigat 125, adică am recuperat pariul pierdut, da, vedeți, pariul pierdut din fotbal, plus un câștig de 25 de RON. Așa cum spuneam, prietena mea și jucătoarea care, vă spun sincer, o simpatizez cred că cel mai mult din circuitul feminin din tenis, m-a salvat încă o dată. O să mai fie bilete pe această jucătoare. V-am spus că sunt câteva lucruri care le urmăresc. De exemplu, această jucătoare o urmăresc și pariez destul de des pe ea. V-am mai spus în videourile anterioare că voi urmări și, de exemplu, etapa asta, să vedem pe Schalke, da? Urmăresc, o să joc pe Schalke. Mi se pare că a făcut o echipă bună și trebuie neapărat să promoveze în prima ligă din campionatul Germaniei. Și mai sunt lucruri care le urmăresc și vă sfătuiesc și pe voi să vă alegeți, da, câteva echipe sau jucători, dacă jucați pe tenis, să aveți o perioadă mai lungă în care urmăriți evoluția echipei sau jucătorului respectiv. Bun, pentru că am pierdut în primul pariu pe Oțelul Galați UTA, am zis să mă revanșez un pic, prin minutul 85 așa, am luat că se termină egal, mi-a fost frică, am pus la o cotă de 1,18, am pus o miză de 50 de RON, dar de data aceasta pariul a ieșit câștigător cu un profit de 9 lei. Dar eu îmi recuperasem banii aici, banii pierduți pe primul pariu din acest meci. Acești 9 lei vin ca și surplus, să spunem așa. Pe al doilea meci din campionatul nostru, Botoșan cu Cluj, la 2-1 pentru Universitatea Cluj, în prima repriză, ba nu, scuze, la 1-1. La 1-1 pentru Universitatea Cluj, pe live, am făcut un pariu cotă de 1,14 cu miză 100 de RON.
Am făcut un pariu de X2, da? Vedeți aici X2. Într-un final, Universitatea Cluj impunându-se cu 3-1 și acest pariu a fost câștigător. Inițial aș mai fi vrut să mai pariez, chiar acum, de exemplu, ia uitați, ultima dată când m-am uitat era 0-0 la Athletic Bilbao cu Elche, acum este 1-1. Aici aș fi vrut să mai iau un 1x, dar eu spun că și pentru ziua de astăzi este suficient. Mă opresc, da? Am și calculat profitul pe ziua de astăzi, pentru că trebuie să spunem că este profit, iar pentru mine cei 76 de lei pe care i-am adăugat în balanță astăzi este mai mult decât suficient și mulțumitor pentru mine. Ce aș vrea să vă mai arăt, bineînțeles, balanța unde am ajuns la 3346,90, vedeți aici, da? Totul este la vedere, puteți să urmăriți exact ceea ce fac eu și cum aproape zi de zi, și nu greșesc când spun aproape, când zi de zi balanța a crescut din momentul în care am început acest proiect. Da, cum îmi place mie să vă spun, va veni și ziua în care vă voi prezenta balanța pe minus, dar acum sper eu să fie ziua în care, atunci când vă prezint balanța pe minus, să fie un minus destul de mic și nu foarte, foarte mare. În încheiere vreau să vă spun că urmează weekendul, urmează iar foarte multe evenimente. Știți foarte bine ce îmi doresc eu, ca voi să pariați responsabil, să gândiți înainte de a paria și tot ceea ce pariați voi și ce vă doriți să se îndeplinească. Pentru că casele de pariuri au de unde să plătească pariurile voastre câștigătoare. Să dea Dumnezeu să aveți numai bucurii în acest proces de pariere, tot ceea ce vă propuneți și modalitățile de pariere să aibă succes, iar noi să ne auzim cu bine și mâine la o nouă prezentare a ceea ce se întâmplă pe acest canal. Vă doresc tot binele din lume și Doamne ajută în tot ceea ce vă propuneți voi.